Rugămintea unui dac de Geo Bogza. Nu mă mai aruncați! Vă implor, nu mă mai aruncați cioculurilor galben și lat, chiar dacă au salvat Capitoliul. Nu mă mai aruncați, vă implor, nu mă mai aruncați stupidităților albe, ci dați-mă cailor. Numai cailor, până ce vor vărsa flăcări pe nări, până ce sub tropotul lor va răsuna întreg pământul și va începe o altă istorie a lumii.